Acolo avem apă, munte. Hai, tata, mergi. Cine a fost sosit? Daria? Arată un pic cruzerii. Așa? Înfricoșător. Uite acolo, ca unul. Încet, nu fugiți. Uite albine. Albinele face aici vele. Albinele face aici vele. Da, acolo e bine, nu fac albinele, e pus numai așa, poate. De la Hansel și Gretel. Ce e aici, copii? Ce e acolo? Tata, nu-i voie, tata, lasă-l, nu-i voie așa. Ah, ok, Hansel și Gretel. Ce am prins ăsta? Eu l-am pus normal, dar ce s-o prins jos. Nu-l atingeți ca și mama, că nu-i... Da, pică. Așa, așa. Ce-i, tata, ce e acolo? Ce e acolo, tati? Da, uite, ori pus flori. Păi, dar nu... Bă, aveți grijă că aici e abrupt la vale. Ce-ori văzut iară? Înapoi cât e de urcat. Vezi ce abrupt e acum? Păi asta e, urcăm. Uite acolo, apa jos. Ce-ați găsit, copii, iară? David. Ce e acolo? Numai încet, copii, încet, da? Daria? Daria? Încet, da, tata? Sofie? Sofie? Încet, da? Ce frumos se vede. Foarte fain. Nu-i voie? Ia să vedem cât poți să apropii. Nu poți să-i apropii. Frumos, nu se văd acolo doi sus. Se plimbă cu avioanele. Avioanele private. Uite, unul lângă altul. Mamă, uite, acum l-a depășit ălălalt, acum urcă, coboară. Mamă, ce fain fac. Ori coborât până jos, nu mai se văd. Haideți, următorul! Lumea copiilor. Nu mai împingeți, gata, stop, stop, stop. Servus. Așteptați la rând? Da, hai să mergem mai departe. N-ai că uite tata.
Patrick, nu umbla. Hai să mergem mai departe. Aici trebuie să scrii numele tău. Tare pahar. Ok, dar ce e aici? Ia să vedem. Na, copii, aici vă puneți și vă jucați, beți apă. Trebuie să facem un tașraim aici. A sus să faceți un tășaim. Nu, aici trebuie să scrii numele tău. Ok? Scrieți care vreți. Eu scriu. Eu. Bă, cât poate să fie de curată apa asta, uite-te la ea. Mama mia, ce curată, dar chiar că e curată. Ua! Ca lacrima e. Dar totuși parcă de la Hinterstoder e mai e curată așa de albastră cumva. Ce faceți? Ce faceți, tata? Ați trecut la călărie? Ia! Iha! Ce e acolo? O țupercă? O țupercă? Du-te cu Benjamin, pentru că uite, al lui Benjamin încape foarte mult. Nu, la tine mai mult. Acolo e zis, scrie pe ăsta că e... Uite pe fata lui Paraschiva. Uite, Frau Hole. Oh my god, noroc! Nu te băga prin noroi! Daria, ce faci? Ce-i tati? Tati, ce ai zis? Daria, ce ai zis? Dă-o la mama. Căsuță, vezi? Tia, e o pisică! Da, o pesică. Tata, ai grijă să nu cazi. Și acolo! Wow! Și ăla! Aveți grijă. Să știi să vină Da. cu purge și pe aici și pe dincolo. Da. Ce-i, Daria? Lucruri simple și ce frumos. Ce-i, tata? Ce acolo? Uite, vezi? Curge apă. Uite-te, Denis, dacă îi... O pisică! Ăla, de Ce ăla. pisică. Ba, că e și... Hai, copii, că urcăm mai sus. Hai că mergem la un lac acolo sus, Daria cu Sofia. Mai poți? Miții, mai poți? Încet, copii. Ce-i, tati? Zi, tata, ce-i? Da, tata. Tata, ce vrei? Ce-i, tati? Vrei tricou? Păi da, dar ui mai bine așa, tati, că e rece. E rece, tata. Glumesc. E rece pentru voi. Ce-i, tati? Sofi, da zi la tati, zi. Da zi la tati și tati, tati acum sfate, zi, zi. Tricou! Vrei tricou? Da, și dacă ți frig după aia? N-ai că îi zic la mama să te lasă în tricou, da? N-ai că te lasă mama în tricou. Egal, că îi ajungem. Păi dacă când o să vadă, o să o lăsăm și pe ea în tricou. Na, hai, scoate de la mine din ghiozdan. Na, Sofi, cum e mai bine așa? E mai bine așa? Și dacă ți o să-ți fie rece, îi zici la mama, da? Hai copii, mai puteți? Da! Cum nu? Mai pot, Sofia? Da. Bravo! Acum urcăm, avem ce urca. Ce, Daria? Ai obosit, tati? Da! Da! Nu, tata. Asta vrea ca omul ăla. Poți mai bine așa, te sprijin în bâtă. Vrea ca și omul ăla. Cum a avut omul ăla. Bă, îi faci, drugi.
Hai, cuplați 4x4. Hai, Sofia. Hai, mâța lui tati. Mai poți? Mai poți? Bravo. Așa. Are tati fetiță tare. Dai mânuța la tati? Ce? Dai mânuța la tati? Ce-i tati? Aici, dacă spui. Nu, tati, nu sunt urși. Da, știu, dar au fost niște gata și niște... Așa au fost numai. Așa ai văzut? Am văzut că sunt niște oameni. Uite, atât în direcția aia am venit. Am venit pe sus. Da. Păi l-am făcut de 2 ori. Nu, măi, nu l-a făcut de 2 ori. Că pe acolo dacă și prin pădure, aer curat. Nu, dar o face așa direct. Se merge în sus. Nu, și ajungem tot aici. Tot la drum de... Ok, stai că să vedem ce scrie pe aici. E în comparație. Uite. Ce-i, tati? Vreau să stau mâine. Haideți, copiii, mergeți. Te dor picioarele, nenea? Păi și atunci mergem, uite pe jos, frumos încolo. Uite ce faci să vede apa încolo, departe. Frumos, foarte frumos. Mă vezi, când merem acolo înapoi, o să fie extrem de fericit, așa? E așa de caldă. Tata, Da, iubita. Ce-i, tati? se vede, apa se vede albastru și faină. Da, tata, se vede albastru, curat. Ca și la țăr. Da, tati. Dacă mai venim tot pe aici, da, și asta. Da, sunt toate. Da, dar nu e frumos, de ce? Pentru că nu o teren copiii să se joace drept sau așa. Bine, aici să vii fără copii, da, e fain, e foarte fain. Copiii te prind nici. E foarte fain. Nu, aici lagărul lor, uite, ține Da, e lagărul. din alea. Și Nu, e frumos. Hai, Miții, mai poți? Flaviu, uite, mergem la lacul ăla. Acolo stăm, da? La lacul ăla ne oprim, trebuie să fie un lac. Hai, fetele, activați 4x4. Activați 4x4. Da, tati. Nu pici. Hai că nu cazi, tati. Ce faci? Păi... Dar nu, că pe iarbă mergi mai greu. Haideți, nu aveți voie pe acolo, Nain? Nain? Nu aveți voie pe drum. Ce e în spate de zista și să ne dau? Se vede priveliște faină. O dă foarte. Mai ales de alor. Hai, copii, că iar intrăm în pădure. Da, tati. Da, imediat, nu ne oprim imediat și ți dau. Miți, ce faci? Uite, ia la Dănuț, desculți. Asta e sănătate. Simona, gata, nu mai poți. Ok, vrăjală. Dar trebuia să o lași numai eu. Nenea, tu te-ai gata, în pantaloni scurs. Normal, e cald de numai. Bravo, bravo. Hai că și eu m-am... Hai să-ți dau tricou și ție. Copii, ați obosit? Tricou, vrei? Băi, țiganco, vrei tricou? Da! Zeule, Ia-te, bă, aici, uite, uite aici. Deci coș de gunoi în vârful muntelui Paijută, coș de gunoi, fii atent. Frumos, frumos, frumos. Ce-i, tati? Unde facem picnic? Facem picnic imediat, tati. Imediat. Așa e șuț ghibit aici. Albinele nu este, nu vine aici. Ce-i, tati? Albinele nu vine aici. Acolo sunt flori și aici nu. Nu vine albinele aici. Pentru că aici nu sunt flori, acolo. Ți-e frică de ele, tata? Facem aici picnic. Imediat, tata, ne oprim și facem imediat picnic. Ți-e frică aici? Ai grijă, tati, vino în partea asta. Vino aici. La mine e puma. La mine scoate puma. Eu așa am văzut puma.
Hai, tati. Mai poți? Nu mai curăța nimeni bucata asta de pădure de nu știu de câtă vreme. Mama mia, câte lemne picate! Mamă, chiar te-i valea asta. Mama mia, chiar că aici sunt multe lemne picate. Nu, dărâmați puțin, că-i dărâmat Vanță. valea asta. Și ierburi crescute peste ele. Aici nu mai fost nimeni să curețe. Asta e la Lea, da, mă, din nou. I-am dat-o la Lea. Aveți grijă să nu picați în apă! Tata, am găsit acolo un baian. Serios? Da, aici nu e adânc apa. Nu vă prostiți cu pinsul. Dar uite ce adâncă e apa aici. Păi e adâncă. Uite-le care cât de aproape mele. Aici, e adâncă. Aici nu e adânc. Dar cu curată. Hai copii înapoi. Da, imediat, tati. Așteaptă acum puțin. Imediat, tati. Nu acum, să vină mama. Vine mama și după aceea te descalți. Și tu. Faci, tata. Sofie, ce faci? Da? Îți place în picioruțele goale? Lasă-o, că trece. S-o făcut de la păpuctă. Ce-i, tanti? Super. Ți rece la picioare? Nu ți rece? Pe cuvântul meu. Da. Aer rece. Normal, o zis să nu meargă tata, dar văd că... Numai să nu vă înțepați la... De Sofie, tu mănâncă ăla, tati. Du-te cu ăsta. Du-te cu ăla după tine. Mănânci. Să nu... Uite că și pe acolo se merge. Și atunci una, două se supărau cu din. Stai bine? Îți place? Da, văd că îți place.
Mai poți, Daria? Nu v-ați săturat? Copii, gata de plecare! Gata, tati, de plecare? Da. Da. Ați pupat? V-ați săturat? Te-ai săturat? Da. Nu știu, tati, ăla nu-i de la noi. Ba, ea mai de făcut mi poftă încă. Ce ți poftă? Hai, și acum să fie mașinile ridicate. Hai, Ati. Nu, să nu puneți mâna pe ea. Care și Uite, uite acolo, și pune. Eu am prins o grămadă. Dar nu-i voie, lasă-o, lăsați-o în pace, lăsați-o în pace. E mort. Nu-i mort. Lăsați-o în pace. Să-l ating? Nu-i mort. Îl ating? E mort. Dar nu, lăsați-o în pace. Uite, îl mănâncă, îl mănâncă. E mort. E moartă. E mort. Hai. Haideți, copii, hai. Haideți, gata. Scufița roșie mai poți? Da? Dar nu știi cât. Mai un pic, să ajungem la mașină. Uite iar avionul. Uitați-vă la ea, că o să se Hai, urmească copii. imediat pe loc. Uite. Încet. Vezi, ea când se oprește pe loc, ea se uită să vadă să caute soare sau... Ce țiganco? Da, ne trăiești pe oricum ești în fața noastră. Da, ai grijă aici să nu cad. Ai grijă. Tata, așteaptă-ne! Aruncă-l, tati. Tata, aruncă-l. Ai grijă să nu te lovești. Numai încet. Încet, tata. Să fiu ca tati. Ce faci, singurică? Singurică. Merg cu fațul ăsta. Da, mergi cu bățul. Nu ai obosit? Nu? Nu. Mai. Eu sunt tare. Ești tare? Nu? Cum a fost? Ți-a plăcut astăzi? Da. Da? Acum mergem acasă, mergem jos la parcare și mergem către căsuță. Și numai bine ajungem acasă, se face seară. Așa-i? Da. O să vedem iarăși petiții. Ce să vedem? Putem să vedem iarăși petiții, pentru că mergem înapoi. Peticii, vedem peticii. Da, pentru că mergem înapoi apoi. Gata plimbarea, copii. Da, tati, mergem acasă. Mergem acăsuță. Da? Cum îi? V-a plăcut? Bravo! Uite văcuța! Uite văcuța! Nu știi să mulgeți, ce fain să mulgeți laptele. Și iasă full curat, îl poți bea Mamă, direct. ce fain! Direct e gustul ăla. N-ai, Daria, cum e? Nu, ce frumoasă e! Ați mai știut să mulgeți vaca? Și cum e, tata? A fost frumos? Bravo, mergem către căsuță.